Ai idee cât de șocant poate reacționa o iepuroaică atunci când îi sunt amenințați puii? Ați auzit vreodată zicala se înmulțesc ca iepurii? Până vei afla sursa acestor lucruri, dar și felul în care a rezistat ca specie prietenul nostru urecheat, o să vorbim despre aparatul reproducător. Iepurii sunt animale fricoase cu reacții și mișcări rapide foarte puternice. Devin violenți în prezența altor animale, dar și în prezența omului. În urma stresului provocat de străini, au fost cazuri în care iepuroaicele chiar și-au devorat puii. Putem înțelege astfel că anumite modificări din mediu devin factori care pot declanșa boli sau reacții anormale. Pare că doar fuga e arma lui împotriva prădătorilor, însă nu ar fi reușit să reziste ca specie numai cu asta. Iepurele a reușit să se dezvolte ca specie printr-o mare putere de reproducere. Iepuroaicele nasc de mai multe ori pe an între 2 și 5 pui. Mai mult decât atât, doar după 6 luni de la naștere, puii sunt pregătiți la rândul lor să facă alți pui. Așadar, funcția de reproducere este asigurată de sistemul reproducător. Organele care îndeplinesc funcția de reproducere sunt diferite de la iepure la iepuroaică, adică de la mascul la femelă. Organele reproducătoare femeiești sunt de fapt glande care se numesc ovare și care produc celule numite ovule. Ovulele formate în ovare coboară prin două tuburi subțiri într-un organ musculos numit uter. Organele reproducătoare bărbătești numite testicule sunt plasate în afara abdomenului și produc spermatozoizi. Celulele sexuale bărbătești se pot deplasa și arată ca niște șerpișori. Spermatozoizii ajung prin mișcările ondulatorii la ovulul cu care se contopește și rezultă astfel prima celulă a viitorului pui. Acest proces se numește fecundație. Celula ou, prin diviziuni repetate, se transformă în embrion și apoi în făt. Puiul, foarte mic din interiorul iepuroaicei, se hrănește printr-un țesut special numit placentă. Această perioadă de creștere a fătului în interiorul mamei se numește gestație sau viață intrauterină. Pentru iepuri, durata media gestației este în jur de 30 de zile. La oameni care sunt mai complexi, gestația este de 270 de zile. La un elefant, de 600 de zile, iar la șoareci, gestația se face în doar 20 de zile. Funcția de relație reprezintă felul în care o specie se adaptează la mediul înconjurător. Iepurile, dar și șoarecii, de exemplu, au ales funcția de reproducere pentru a-și perpetua specia. Toate acestea sunt importante pentru a înțelege organismul ca un tot unitar, dar și faptul că toate sistemele sunt interdependente. Iar la final o întrebare. De ce schimbă un cameleon culoarea pielii în funcție de locul în care se află?